Ascultăm și nu judecăm. Cu mama. Mami, începe tu. Andrei, Da. mai ții minte Da. când ți-am promis că ți iau iPhone Țin minte complet. și ți-am spus că nu are? Ce să vezi? N-am vrut să-ți iau eu. Da? Ascultăm și nu judecăm. Mai ții minte că ți-am zis că am doar 5 absențe la liceu? 30 în prima lună. Păi tu ești sănătos la cap. Ascultăm și nu judecăm. Ok? Nici tu n-ai vrut să-mi iei iPhone. Bagă. Ții minte de comanda aia când ți-ai dat-o de proteine? Și o așteptai cu tot sufletul să vină? Așa. Și eu când ți-am zis că nu am primit, de unde? Eu am dat retur. Ascultăm și nu judecăm. Adevărat. Adevărat. Bine. Ascultăm și nu judecăm. Mai ții minte când ți-am zis că trec la toate materiile, că totul e bine? Mai ții minte, nu? Ce să vezi? Să nu spui că ești la cu coringeta. Sunt corige și la mate și la fizic. Cum facem? Ascultăm și nu judecăm. Tu mă consolezi. Las că vine tactul. Eu nu mai zic. Tactul